Primarul municipiului Petroșani, Tiberiu Iacobriții, a fost într-o delegație în capitala Austriei împreună cu doi dintre directorii din administrația locală. Delegația primăriei Petroșani s-a întors de la Viena, iar acum se trag concluziile. Este nevoie de implicare pentru a fi atrași investitori în zonă. Tiberiu Iacobriții, primarul municipiului Petroșani, face însă bilanțul după vizita la austrieci. Bună dimineața! Conferința de presă de astăzi este legată în principal de deplasarea mea și a celor doi colegi ai mei, domnul director Vișan și doamna director Paula Dragoș, la Viena, într-o delegație condusă de domnul secretar de stat Marcel Popa de la Ministerul Industriilor. Subiectul principal al acestei deplasări a fost întâlnirea la Camera de Comerț a Austriei cu posibili investitori interesați de România și, sigur, în special de Valea Jiului, pentru că acest lucru ne interesează pe noi. Au mai fost prezenți și alți primari din România, de la alte 5 localități și, sigur, personal din minister. La întâlnirea pe care am avut-o la Camera de Comerț, ne-au fost prezentate activitatea celor de la Camera de Comerț a Austriei și un lucru pe care l-am remarcat și care cred eu că este important și pentru noi, este că statul austriac sau consiliile regionale, regiunile din Austria, fac publicitate și fac lobby, dacă vreți, pentru firmele austriece în mod gratuit. Asta ce înseamnă? Ca să înțelegeți, am fost la un parc industrial lângă Viena, un parc industrial care are în jur de 290 de hectare, un parc foarte mare, însă publicitatea sau promovarea acestui parc sau condițiilor care sunt în parc este asigurată de către Agenția Națională care se ocupă cu investițiile în Austria sau Agenția Regională, care nu este subordonată celei naționale, dar care lucrează împreună. Deci am vrut să scot în evidență faptul că acolo se face această publicitate în mod gratuit pentru firmele austriece, cum este acest parc industrial pe care l-am vizitat. O altă chestiune foarte importantă, care, sigur, s-a și discutat acolo, a fost că urmează, probabil prin propunerile pe care le vor face guvernului cei care au fost în delegație, să se meargă pe același model, în sensul în care Agenția Națională a Investițiilor Străine, am înțeles că s-a transformat în departament, deci nu mai are o activitate sau o învergură atât de mare. Cred că asta este soluția, să se facă aceste activități de promovare foarte importante, fie că vorbim de nivel național sau fie că vorbim de nivel regional sau județean. Pe de o parte. Pe de altă parte, condițiile pe care le oferă România și parcurile industriale din România sunt net superioare la ceea ce se oferă în Austria. Și vă dau un exemplu. Dacă în acest parc la Viena, metru pătrat de teren se vinde undeva în jur de 250 de euro plus TVA, în România, în parcurile industriale, prețurile nu sunt mai mari de 5 euro pe metru pătrat. Sau, de multe ori, poate sunt și scutiți de anumite taxe și impozite. Acolo nu sunt scutiți de nimic și sunt o serie întreagă de alte lucruri care trebuie plătite. Sigur, au și alte avantaje, sunt aproape de autostradă, sunt lângă Viena, dar bănuiesc că și în Polonia sau în alte țări din Uniunea Europeană lucrurile stau cam la fel. Deci, cred că ceea ce oferă România nu este foarte bine cunoscut în restul Europei. Cel puțin asta a fost concluzia care s-a desprins în urma discuțiilor pe care le-am avut acolo. Au fost specialiști și manageri de proiecte care lucrează de 25-30 de ani în acest domeniu al promovării investițiilor austriece în străinătate. Edilul consideră că și la nivel național ar trebui să se procedeze la fel ca la Viena pentru atragerea investitorilor. Primarul din Petroșani îi cheamă pe omologii săi din Valea Jiului la o discuție pentru salvarea zonei. Investitorii cu care s-au întâlnit cei de la Primăria Petroșani au fost din domeniul construcțiilor, turismului sau al lemnului.